Vorbim de două persoane care în momentul de față sunt în anul 3 la FIESC și în același timp lucrează. Cum se îmbină aceste două lucruri, cum pot să dea rezultate valoroase și cum pot să aducă beneficii în viața fiecăruia, ca să spunem așa. Vorbim cu Gheorghiță Croitor și Tudor Andronic. Începem cu Gheorghiță, care este programator Java, da? Are cam un an de când este la Assist și a început cu un internship în Node.js, da? În 2019. Ca idee și o primă întrebare, să zic așa, de ce ai ales Universitatea din Suceava? Trebuie să recunosc că inițial, ca mulți dintre liceeni, gândul meu a fost să plec într-un oraș mai mare, dar mi-am dat seama că universitatea este doar o rampă de lansare spre o carieră. Și mi-am dat seama că dacă rămân la USV, am oportunitatea să lucrez în același timp, am un program care mie îmi permite acest lucru și, în al doilea rând, USV este recunoscut la nivel național ca o facultate și o universitate de renume. Și de aceea am ales să rămân aici. Am înțeles. Cool. Trecem la Tudor Andronic, care este tot în anul 3, tot la FIESC. El este programator în Python și a început recent, să zicem așa, adică putem vorbi de anul 2019, da? Ce avem cât? Un an și... Un an, jumătate aproximativ de când am început ca angajat. Așa. Ai efectuat un internship individual. Ce a însemnat lucrul acesta? În acel internship am început cu stabilirea unui plan de învățare, adică atunci era vorba în Python, iar după ce am parcurs acele tutoriale și acele informații, am avut de realizat o aplicație practică, prin intermediul căruia mă trecea prin toate informațiile dobândite în urma tutorialelor și câteva articole citite, să le pun în mod practic. Am înțeles. Cum au fost lucrurile, să zicem așa, la început? Adică cum te-ai simțit în perioada respectivă a internship-ului și care a fost diferența ulterior? Asta e o întrebare și pentru tine imediat, Gheorghiță. Cum a fost ulterior când, să zicem așa, ai intrat cu adevărat în câmpul muncii? Acel internship care l-am început a fost în septembrie, înainte să încep chiar facultatea. Și eram în internship și cumva atunci speriat. Nu știam dacă programul de la facultate o să-mi permită sau nu să continui după. Ce am văzut că programul îmi permite, am început să fiu și mai încrezător, am început să învăț mai mult, iar diferența dintre internship și după când am început să lucrez pe proiecte reale, nu mai era doar un proiect de învățare, pot spune că la început a fost o oarecare presiune, emoții, pentru că știam că orice greșeală pe care posibil să o fac pe un proiect adevărat, are alte consecințe, pot să producă mai mult probleme asupra proiectului față pe un proiect de învățare. Și să ajungă la un moment dat să mai și coste ceva. Exact, orice greșeală care poate să în spate să se piardă o anumită sumă de bani. Cum a fost la tine, Gheorghiță? Cum ai simțit? Eu am ales să fac un internship de grup la sfârșitul primului an de facultate și am ales o tehnologie destul de nouă pentru mine. În schimb, am reușit să acaparez foarte multe informații. Apoi trecerea mea către un proiect real a fost destul de ușoară, din cauza că deja aveam exercițiu, cum să învăț și cum să acumulez informațiile. Și trecerea a fost destul de ușoară, dar, după cum spunea și colegul meu, există emoția aceea de început, primul task, pentru că modificările pe care le faci tu și implementarea pe care o faci tu s-ar putea să influențeze un viitor utilizator. Și trebuie să lucrezi conștiincios. Corect. Dar un lucru e destul de clar. Odată ce începi să faci ceva, să o faci mai des, să o faci mai bine,
trec și emoțiile încetul cu încetul, nu? Da, începe să apară oarecare experiență după și nu mai există acea temere de necunoscut sau acea nesiguranță de sine. Cum vă văd, să zicem așa, fiecare în parte, părinții și apropiații? Părinții pot spune că sunt bucuroși, chiar și destul de mândri, pentru că reușesc să mă descurc și că deja e o siguranță pentru ei că încep să fiu pe picioarele mele, iar de persoanele mai în vârstă din familie, bunica și așa mai departe, nu înțeleg ceea ce fac. A fost o perioadă în care am lucrat de acasă, de la țară, iar bunica la început nu înțelegea că eu când stau în casă lucrez și ea crezând că stau să mă joc pe calculator. Da, uneori și eu pățeam lucrul acesta. La tine cum a fost, Gheorghiță? Cum e cu cei apropiați? După cum spuneam, acest domeniu este foarte apreciat în România la ora actuală și în momentul în care spui la cineva că lucrezi în domeniul acesta, deja are o părere foarte bună despre tine. Și ai mei cred că sunt foarte mândri că am ales acest drum și atât timp cât pot să-mi câștig existența și chiar mai mult de atât, ei sunt foarte bucuroși. Corect. Pe tine, ce te-a impulsionat, ce te-a ambiționat să devii programator? Mă refer atunci când ai luat-o pe calea aceasta. Presupun că te-ai gândit prin liceu. Da, am urmat un profil de informatică în cadrul liceului și am ales să rămân aici în Suceava. Există această preconcepție în mintea liceenilor că în Suceava nu poți face programare sau nu ai oportunități pentru acest domeniu. Și am vrut să îmi demonstrez mai întâi mie și apoi celor din jur că se poate face acest lucru și e fain să urmez drumul acesta. Cum a fost la tine, Tudor? Cum te-ai gândit și ce te-a motivat, să zic așa, să-ți începi cariera de programator chiar din timpul facultății? Ceea ce m-a motivat pe mine să aleg acest drum, această carieră, a fost pentru că poți să creezi ceva, asta ce înseamnă și în IT, a crea soluții pentru anumite probleme. Și astfel pe mine m-a motivat, iar după ce am început să fac pași, să învăț și să ajung să creez primele programele, destul simplu la început, pot spune că acela a fost cel mai mare impuls. Cu ce dificultăți te-ai confruntat la început de drum ca și programator? Care sunt lucrurile care, nu știu, au fost poate mai nevoioase? La început a fost un moment în care știu că tot căutam pe Google chestii de cum să ajungi cel mai bun programator sau ce are nevoie un bun programator. Și sunt foarte multe la prima impresie informații care o să pară foarte greu de înțeles, ceea ce atunci m-am lăsat de gândit, oare o să pot sau o să ajung să pot să țin minte aceste informații, ceea ce la început nu ai nevoie de toate acele skill-uri de direct să faci arhitectură sau altfel să gândești anumite probleme, ci luând pas cu pas, o spun, filtrând informațiile și făcând research tot timpul, ai reușit să asimilezi cât mai multe informații. Deci ceea ce pot să zic că un impediment la început, chiar dacă pentru a ajunge programator trebuie să acumulezi foarte multe informații, trebuie să începi de undeva și să faci pași mici. Corect. Deci ăsta e un lucru bun de ținut, de reținut. Pași mici, dar să-i faci constant. Da? Exact. Să fii perseverent mai exact. Cum a fost în cazul tău, Gheorghiță, dacă ar fi să ne gândim, sună așa poate puțin pompos, ingredientele succesului pentru o carieră la Asist? Lucrurile care ar trebui să le aibă în vedere o persoană care își dorește lucrul acesta. Cum a fost în cazul tău și care crezi că ar fi acestea? Este foarte important ca un student care vrea să se angajeze să fie foarte perseverent în ceea ce face. În acest domeniu niciodată nu îți iese ceva din prima.
Dacă ți ceva din prima, s-a întâmplat ceva rău. E ceva neregulă. Și de asta e foarte important să fii perseverent în ceea ce faci. Încerci odată, încerci a doua oară, încerci de ori de câte ori trebuie până ți iese. O altă calitate foarte importantă e să crezi în tine. Să ai curajul să participi la un internship, să participi în discuții cu colegi care lucrează și astfel vei putea să crești și să aduni informații foarte multe, astfel încât să ajungi un programator foarte bun. Îmi aduc aminte de mult când și eu programam, când am terminat facultatea, undeva prin 2005 am terminat-o și prin 2006 lucram la un program pentru un post de radio. Mă confruntam cu ceva, cum spuneai, ceva ce nu mi ieșea, da? Adică sigur nu mi ieșea din prima, deci eram pe calea cea bună. Dar trebuia să gândesc teoretic un algoritm și nu mi-a ieșit toată ziua. Pe la 1 noaptea, și nu exagerez, m-am trezit, parcă mi-a dat cineva una după cap, m-am ridicat în fund și așa trebuia să o fac. Ați pățit lucruri de genul acesta? Să vă lăsați lucruri în subconștient acolo la măcinat și să vă treziți Evrica! Este și recomandat să faci lucrul acesta. De multe ori, dacă nu găsești o soluție la o problemă și nici cei din jur nu te pot ajuta, e foarte bine să lași problema, să te abțin acolo și subconștientul lucrează el pentru tine. Corect. Ai pățit ceva de genul? Tot de multe ori și chiar și în firmă les un cod când se apropie de a finaliza și les pe următoarea zi că e posibil noaptea să mai vină anumite idei și poți să creezi calitatea lui. Dă-mi un exemplu. Hai, ceva. Acum îți pun creierul la muncă și ceva amuzant de genul ăsta. Amuzant acum. De obicei asta pățesc la bug-uri, mai ales ceea ce nu este tocmai amuzant. Știu că era o eroare legată de trimiterea unor notificări către user și se trimiteau notificări multiple, ceea ce e foarte eronat, că un utilizator când folosește o aplicație și să primească aceeași notificare de 5-6 ori este deranjant pentru el și nu dădeam seama nicăieri unde se execută de 2 ori acel cod. Doar așa pur și simplu dimineața când m-am trezit, mi-a mai venit de unde să mai verific unde ce s-ar putea executa asincron. Era o chestie din cod. Dar acum am spus, când e vorba de bug-uri, nu prea mi se pare amuzant. Poate se pare după ceva timp, știi? Adică a trecut timpul, da, asta este. Adică te-ai enervat, ți-ai dat destul cu ciocanul la degete, da? Și între timp cumva, uite că am reușit, acum e ok, nu? Da. Cu ce dificultăți te-ai confruntat la început de drum în programare, dacă e să dai timpul înapoi? Cred că prima nu aveam setat un plan de învățare, ceea ce nu îmi setam targeturi. Vreau să fac asta ca să merg să am un drum mai bine stabilit. Mergeam foarte haotic, nu mă refer aici că sari la un limbaj la altul, ci pur și simplu nu duce la capăt un lucru care este stabilit, gen să fac aplicația X și văd că m-am blocat sau la prima chestie, nu mai renunț, să trec la altceva. Cred că asta a fost cea mai mare pierdere, pentru că nu reușeam să cresc, tot renunțând când vedeam la cel mai mic impediment și să iau la capăt total altceva. Deci cumva este important să îți pregătești, să zic așa, un traseu, un drum, să știi că îți ia cam atât timp, poate cu 20-30% mai mult, nu știu, număr de zile sau poate săptămâni dacă e ceva mai amplu, și să te ții de treaba asta. Da, aici a fost și avantajul în internship, pentru că aveam un plan bine stabilit de persoane care au trecut deja prin această experiență, aveam deja informațiile filtrate, mergi și poate parcurgi aceste informații și cumva aveți siguranță, ești sigur că de aici, undeva, poate dacă nu văd la început, dar se află rezolvarea problemei care aveam
și mai ales că ești într-un mediu în care poți să întrebi în jur, obții informații mai ușor și un feedback de la persoanele din jur. Deci de asta internship m-a ajutat să cresc foarte mult în parcursul lui, cât dacă aș fi stat singur să caut informații pe internet și nu aveam un feedback la ceea ce fac. În cazul tău, Gheorghiță, cum crezi că ai reușit să ajungi la nivelul ăsta și cum te gândești la viitor? Cum crezi că vei reuși să progresezi, să evoluezi? Pentru a progresa și sau mai întâi pentru a ajunge aici, trebuie foarte multă muncă. În programare nu contează foarte mult cât de mare e gradul de inteligență sau cât de pregătit ești tu intelectual. Pentru că unele lucruri chiar trebuie să le înveți, să le stai, să le cercetezi și pentru asta trebuie foarte multă muncă. Și pe viitor, pentru că domeniul tot este într-o continuă accelerare, tot timpul trebuie să stai și să înveți. Tot timpul apare ceva nou și la câteva luni apar modificări majore. Și dacă nu înveți și nu perseverezi în ceea ce faci, s-ar putea să pierzi la un moment dat drumul. Am înțeles. Cum vedeți voi viitorul? Care este, să zic așa, următorul vis? Bună întrebare. Deci încă chiar îmi spun următorul meu vis, strict legat de programare sau de carieră. Cred că se leagă, cred, dacă ne gândim. Și de viața ta în general, nu trebuie să fie strict. Spune-ne ce simți. Tu? Adică, care este acel vis care l-ai aici pregătit? Eu, principal, îmi doresc să acumulez cât mai multe informații ca să cresc în domeniu. Aștept să termin facultatea, să fiu mult mai liber și să pot, în acel moment, să îmi stabilesc mai exact targeturi și un plan de învățare care să știu că depinde exact de ceea ce vreau eu, informații care le consider că mi-ajută mai mult în carieră. Succes! Mulțumesc. Succes în direcția asta. Gheorghiță? Nu știu, parcă m-aș vedea pe o plajă în Ibiza, cu laptopul în brațe. Programare, viață faină. Nu știu exact ce va rezerva viitorul. Tot Java, adică, sau... Dacă aș continua cu Java, aș fi, nu știu, câțiva ani senior, persoană foarte importantă în domeniu. Mi-aș dori să ajung o persoană importantă în domeniu și să contribui chiar la acest limbaj pe viitor. Dar nu știm exact cine ne rezervă viitorul. Succes, succes. Nu știm, dar în momentul în care avem un vis, suntem mai aproape de viitor, ca să zicem așa, chiar dacă mai apar unele lucruri în jurul nostru care pot să ne mai scoată de pe șină. Dar ajungem înapoi, pentru că noi tot avem direcția aia. Mi-a făcut mare plăcere să vorbesc cu voi și sper să ajungeți, să atingeți de fiecare dată acel vis și să găsiți altele tot mai interesante pe măsură ce timpul trece. Legat de avantajul de a fi și student și a și munci în același timp, este că ai cum ar fi două familii, o parte din prieteni care ai la facultate și sigur o să mai găsești foarte mulți prieteni și la locul de muncă. O să ai după să cunoști mai multă lume din acest oraș care poți să ieși, să interacționezi și să te ajute să crești la un nivel cât mai înalt.